Azi de dimineață realizam un material, așa, am zis eu că fac o actualizare la cele 136 de vase rusești din flota din umbră rusească lovite de către ucraineni în Marea Azov și Marea Neagră și când ce să vezi, mai apar pe lângă cele de la, i-am zis că am actualizat la 159, da? Mai apar până la 172 încă 13 petroliere rusești lovite de către SBU, de către Magyar, anunța Magyar pe pagina lui. Așa că numărul total în acest moment despre care vorbim este de 172 de vase rusești, lucru anunțat de către Magyar Brody. Eu mi-am făcut datoria și am publicat, iată, public în acest moment acest material. Dacă apar între timp și filmări și videoclipuri cu cele 13 nave până la 172 de nave rusești, spune Brody, 118 sunt lovite în Marea Azov și 54 sunt lovite în Marea Neagră. Deci actualizarea din 17-18 iulie, cu încă 13 nave rusești bubuite de către ucraineni, da?
De asemenea, azi noapte, dronele ucrainene au lansat un atac masiv asupra Moscovei și a regiunii înconjurătoare, regiunea Moscovei, incendiind depozite de petrol și un depozit, Wildberries se numește depozitul. Este vorba despre incendii care au izbucnit la depozitele de petrol și centrul logistic Wildberries din Noginsk și Electrostal, ambele lângă Moscova, deci făcând parte din regiunea Moscova. Publicația rusă Astra, cât și guvernatorul regiunii Moscova, Andrei Vorobiov, primarul Moscovei, Serghei Sobyanin și, bineînțeles, pe canalul ucrainean de Telegram Exil Nova apar aceste lovituri ale ucrainenilor pe care vi le prezentăm în aceste imagini. Жесть началась, что-то вообще полыхает, блядь. Что-то вспыхнуло прямо. Ёб твою мать, блядь. Ёбни. Ну здесь, короче, бля, не особо и пытаются тушить, потому что на хуй толку тут тушить. Здесь нихуя не потушишь. Iată o nouă lovitură în regiunea Tambov. Videoclipuri din această regiune ne prezintă un incendiu la depozitul Wildberries. Vedeți aceste imagini. De asemenea, locuitorii au raportat o explozie puternică auzită în Sevastopol, da? În Crimea ocupată temporar de către ruși în apropierea garnizoanei Hardivske. Avem imagini din satelit ale celor de la FIRMS, analizate de grupul de monitorizare a energiei eoliene din Crimea, care par să indice mai multe incendii la gara din Kerch. Grupul a declarat că depozitele de combustibil, un posibil depozit de petrol și vagoane de tren au fost lovite și par să ardă în Kerch. De asemenea, avem imagini satelitare foarte interesante, publicate de către cei de la Dnipro Osint, din datele de 13-14 iulie, care arată 8 petroliere rusești atacate anterior în mai multe locații din Marea Azov. De asemenea, imaginile din satelit din 13 iulie arată feriboturi și rezervoare de stocare avariate în portul Kavkaz din Rusia, alături de cozi de camioane de combustibil militare și civile. Feriboturile au fost grav avariate într-un atac cu drone din 21 iunie și forțele ruse au restaurat podul feroviar peste canalul Crimeei de Nord, lângă Razolne, Crimea ocupată temporar. Podul rutier adiacent a fost distrus iremediabil, vedeți în aceste imagini. Dacă apreciați munca și doriți să ajutați canalul Animatora, nu ezitați să distribuiți aceste materiale, să comentați pe marginea lor și, bineînțeles, să vă abonați. Avem imagini foarte, foarte sugestive și de la protestul de amploare al ucrainenilor la Kiev și am înțeles că aceste proteste s-au întețit în mai multe proteste. Ieri, mii de oameni au participat la mitinguri în toată Ucraina în sprijinul fostului ministru al apărării Mihailo Fedorov, care, așa cum știm, a fost demis de către președintele Volodymyr Zelensky. Nu o să intru în detalii, nu știu despre ce e vorba, vă spun foarte sincer și nici nu-mi place să mă bag în treburile interne ale ucrainenilor. Ei știu mai bine acolo despre ce e vorba, așadar nu țin nici partea protestatarilor, nici partea președintelui Zelensky.
Акція продовжується і ближче до вечора зібралося дуже багато людей. І це складно порівняти з вчорашнім днем, тому що людей дійсно більше. І люди все ще підходять до театру. Як ви можете бачити, за моїми спинами багато людей є, і серед них є дуже багато публічних людей. Навіть є народна депутатка Мар'яна Безугла. De asemenea, avem imagini foarte, foarte sugestive cu președintele Zelensky, care, așa cum știm, a participat în ultima săptămână la mai multe întâlniri, declarând că Ucraina va lua noi măsuri pentru a consolida legăturile cu Polonia, inclusiv deschiderea arhivelor SBU și ale serviciilor de informații externe din Volâna, extinderea permiselor pentru activități de căutare și exhumare în cadrul extinderii dialogului public cu Polonia. Știm foarte bine că polonezii îi acuză pe ucraineni istoric de niște genociduri și de niște probleme. Da, genociduri care au fost făcute pe vremea Imperiului Sovietic, pe vremea lui Stalin. Deci nu ceva ce s-a întâmplat acum. Vorbim acum și trecem la ziua 1606 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1420 de militari, 3 tancuri, 10 vehicule blindate de luptă, 85 de piese de artilerie, 3 lansatoare de rachete, 6 mijloace de apărare antiaeriană și avem cireașa de pe tort, un avion militar rusesc pierdut. Cifra totală a avioanelor pierdute de către ruși ajunge astfel la 438 de bucăți. O să discutăm și hărțile Deep State. Vedem că de la nord la sud n-au existat modificări foarte importante în ultimele 2 zile, așa că o să ne îndreptăm atenția către Kostiantynivka, unde rușii este singurul loc în care rușii au reușit un avans de aproximativ 6-7 km pătrați la Ivanopilia, la sud de Kostiantynivka, așa cum vă spuneam. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 17 iulie, cu principalele informații. Ministerul Rus al Apărării pare să se angajeze să optimizeze forțele ruse pentru continuarea războiului pozițional în Ucraina, nu pentru manevre mecanizate necesare pentru a obține câștiguri rapide la scară largă. De asemenea, prioritizarea de către Rusia a eforturilor sale de război în Ucraina și politicile economice suboptimale declanșează, se pare, un declin economic mai amplu în Rusia. Un centru de sondaje afiliat statului rus a înregistrat una dintre cele mai abrupte scăderi ale ratelor de aprobare ale președintelui rus Vladimir Putin de la începutul războiului din Ucraina, după câteva luni de scădere constantă. Dar vedem că totuși Putin are foarte, foarte mare susținere, a căzut de la 70 și ceva la 66%, deci 5% de la 71 la 66%, ceea ce mi se pare nesemnificativ, pentru că, așa cum știm, 60% este o majoritate confortabilă, așadar rușii continuă să susțină efortul de război al lui Putin și al regimului criminal de la Kremlin. Și în aceste ultime imagini vă las hărțile Institutului pentru Studiul Războiului.
la data de 17 iulie. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!